Zina în acea zi era relativ liberă. Munca ei specifică promitea instabilitate. Se întâmpla ca, timp de luni de zile, să abia îi ajungă banii doar pentru mâncare și chirie, dar apoi apărea o comandă grasă cu un comision bun și rezultatul era imediat vizibil. Îi plăcea munca, întâlnirile constante cu oameni noi, impresiile interesante de la vizionarea locuințelor. Zina avea darul convingerii, găsea ușor contactul cu oamenii, ceea ce era foarte important în munca ei. Clienții sunt diferiți. Unii, după ce au văzut opțiunile potrivite, își analizau singuri alegerea, iar pe alții trebuia să îi împingi subtil spre a lua o decizie. Trebuia să atragă atenția cumpărătorilor asupra tuturor avantajelor și să le spună cât de convenabil le va fi să locuiască acolo, având magazine și școală aproape. De asemenea, Zina nu avea un program de lucru strict. Dacă era nevoie, putea să se ocupe de treburile ei câteva zile. În general, totul era în regulă cu munca. Dacă tot e o zi liberă, am doar o vizionare, a decis Zina. O să merg în vizită la Oksana, nu ne-am văzut de mult, o să stăm de vorbă. Deși femeia era căsătorită de 3 ani, nu aveau copii. Soțul ei, Matvei, nu părea foarte interesat de acest subiect. Zina mai încerca din când în când să discute despre asta, iar el, în principiu, nu se opunea unui copil. Dar mereu sublinia: draga mea, vezi și tu, firma noastră e tânără, încă nu e foarte cunoscută, și eu nu sunt acasă prea des, tot timpul sunt plecat în călătorii de afaceri, căutând contacte noi. Hai să mai așteptăm cu asta. Mai avem timp. A trebuit, cu inima strânsă, să fie de acord cu el. Soțul era specialist principal într-o firmă de turism încă de când o curtea pe Zina era o perioadă bună. Își amintea uneori, suspinând, tânăra soție. Întâlniri emoționante, flori, complimente. Atunci, ciudat, Matvei avea mai mult timp liber. Își programa întâlniri în fiecare zi, iar în weekenduri ieșeau împreună la plimbare, mergeau în natură. Acum, mai ales în ultimele luni, ea nu-l vedea acasă prea des. Era trimis aici și acolo, nu avea liniște, sărăcuțul. Și Zina se simțea singură și tristă. Oksana era și ea acasă în acea zi. La salonul lor de cosmetică aveau muncă și în weekenduri, așa că în timpul săptămânii, conform programului, angajații se odihneau. S-a bucurat să o vadă pe Zina, erau prietene vechi, încă din școală. S-a agitat, a pus apa la fiert, iar Zina a adus prăjituri. La o ceașcă de ceai, prietena a început să povestească o mulțime de noutăți. Era specialistă în manicură, avea mulți clienți, iar femeile, ei bine, nu stau niciodată tăcute, mereu au ceva interesant de spus. Ascultă, Zina, a spus brusc prietena, îți voi povesti ceva acum. Alaltăieri am făcut manicura unei angajate de la agenția de turism unde lucrează Matvei. Așadar, Matvei tăcea în birou, fără să ridice privirea, lucrând la diverse proiecte și ducându-le la aprobat șefului. Zina a ascultat totul cu uimire. Se pare că Matvei nu pleca în nicio călătorie de afaceri. Dar unde, interesant, dispărea el în timpul zilei, dacă stătea în birou? Așadar, spui că Matvei stă în birou și nu pleacă nicăieri? Nu, se mai întâmplă și așa. Dar nu des, așa a povestit angajata. De ce te interesează, Zina? Suspecți ceva? Oksana, care nu era căsătorită, era foarte interesată de toate noutățile despre viața de familie. De obicei, așa cum se întâmplă, ne place să ascultăm despre astfel de lucruri și să ne imaginăm diferite situații pentru noi înșine. Nu suspectez nimic, doar am întrebat, a răspuns Zina, zâmbind fals. Nu voia deloc să discute despre acest subiect dureros. Deși un gând de îndoială începuse deja să-i rodească mintea. Pe drumul spre casă, se gândea ce ar putea însemna aceste noutăți despre Matvei pentru ea. De fapt, soțul ei chiar a început să plece mai des în călătorii de afaceri în ultima vreme. Ar trebui, probabil, să afle totul într-un mod discret, a decis ea. Ajungând acasă, Zina a așteptat cu greu ca soacra ei, cu care locuia tânăra familie, să plece la magazin. Imediat a deschis laptopul soțului, a verificat mesajele recente și a văzut că pentru a doua zi cumpărase 2 bilete pentru regiunea Krasnodar și rezervase o cameră pentru 2 la hotel. 2 bilete! O străfulgeră! De ce 2, dacă el pleacă singur în călătorie de afaceri? Și a plecat deja astăzi. Nu cumva, într-adevăr, a început să umble pe la altele, soțul meu? Dar cum să verific? Dacă întreb, el se va eschiva. Matvei e priceput la a găsi scuze, cu siguranță va inventa ceva. Dar ce-ar fi să cumpăr bilete pentru aceeași dată și să ajung în acel oraș împreună cu soțul, dar în alt vagon?
Acolo voi afla cu siguranță dacă e singur în călătorie de afaceri sau cu vreo amantă, să fie ea blestemată. Dacă îi voi surprinde pe amândoi, nu va putea să se eschiveze. Fără să stea pe gânduri, a mers la gară și a cumpărat un bilet. Chiar s-a gândit, plătind, un bilet și atât de scump, dar dacă ar fi două. Cheltuie banii noștri de familie, așa cum vrea el. Și asta o enerva și mai mult. Nu doar că, chipurile, e tot timpul în călătorii de afaceri, dar nici măcar nu îi aduce un suvenir de acolo. Nu ai de unde să aștepți și a devenit mai zgârcit, se plânge mereu că nu mai au bani de plătit. Poate că banii se duc pe distracții? Ajungând acasă, a pus în hol geanta în care erau biletele și a decis să ia prânzul. Deși locuiau cu soacra, Zina prefera să nu mănânce împreună cu ea. Lidia Pavlovna avea un caracter destul de greu, așa cum se spunea odată, de tip domostroi. Din orice motiv, îi plăcea să o miustre pe noră și să-l critique pe fiul ei din când în când. Zina, din bunătatea sufletească, suporta asta, pe cât posibil, reducând comunicarea la minimum. Dar, în aceeași apartament, cum să te retragi? Și Lidia Pavlovna avea o obicei proastă de a răsfoi prin lucrurile altora ca și cum ar fi fost ale ei. Nu îi era greu, de exemplu, să verifice ce era în geanta nurorii sau dacă era curat în dormitorul conjugal. Dar când a început să răsfoiască lenjeria nurorii în dulap, a izbucnit un scandal. Și dacă te plângi de nemulțumire, mai primești și o miustrare. Trăim într-o singură familie, ce secrete putem avea unul de altul? Lidia Pavlovna, având o atitudine agresivă, a declarat fără rușine fiului ei: Matvei, îți spun așa, ești obligat să mă iei sub aripa ta, a venit rândul tău să ai grijă de mine. Ți-am dat tinerețea și sănătatea mea, te-am crescut singură. De acum înainte, voi locui cu voi. Sper că nu îți vei lăsa mama singură la bătrânețe. Fiului nu-i rămânea altceva de făcut decât să fie de acord cu mama. Nu îndrăznea să-i spună un cuvânt împotrivă. Asta s-ar fi putut transforma într-un scandal uriaș pentru el. Din cauza caracterului insuportabil și certăreț al Lidiei Pavlovna, soțul ei a plecat de lângă ea. Era imposibil să trăiești cu ea. Întotdeauna găsea un motiv de ceartă. Fie că a venit prea târziu de la muncă, fie că salariul era mic, fie că nu a scos coșul de gunoi, fie că a mâncat prea mult la prânz. O soție morocănoasă și mereu supărată nu accepta glumele. Permanent iritată, a creat o tensiune în familie, încât soțul nu a mai suportat acest stres și pur și simplu, într-o zi, nu s-a mai întors acasă de la muncă. Nu a venit nici a doua zi, nici în săptămâna următoare. Apoi a primit o citație să se prezinte la tribunal. Soțul a decis să divorțeze. Dar tatăl a încercat să vină să se vadă cu fiul, însă Lidia Pavlovna nu i-a permis întâlnirile din cauza caracterului ei urât. Nici să-și găsească un partener de viață nu a reușit. Puțini ar fi dorit să vadă o soție mereu posomorâtă, cu gura strâmbă de supărare. Practic, nu avea prietene. Nu știa să comunice normal cu oamenii. Părea că a uitat să zâmbească, sau poate că nu putea deloc. Pe scurt, nu avea deloc flexibilitate în relațiile cu oamenii, era doar dictatură. Mama ei autoritară l-a păsat și pe fiul ei. Caracterul ei i-a lăsat o amprentă asupra caracterului lui Matvei. A crescut fiind băiețelul mamei, incapabil să-i contest vreo decizie. Nu avea deloc o opinie proprie și o asculta pe mamă în tot. Și când mama a anunțat că vrea să se mute la ei, el nici măcar nu a consultat-o pe Zina, nu a întrebat-o dacă vrea sau nu. Iar Zina, evident, era împotriva ideii ca soacra să locuiască cu ei, mai ales că avea apartamentul ei. De ce nu ar locui acolo? Zina i-a spus soțului: dragul meu, știi că tinerii ar trebui să locuiască separat de părinți, atunci relațiile vor fi normale. Mama ta are un loc de trai. Nu pot două gospodine să se înțeleagă în aceeași bucătărie. Vor începe certurile, iar nouă ne trebuie asta? Dar fiul a insistat pe poziția lui. Mama mea este singură, îi este greu fără soț. Mai ales că nu va dura mult. Să stea puțin la noi, cum se spune, strâmt, dar nu supărat. Zina nu a vrut să se opună prea mult. Nu avea un caracter la fel de dur ca soacra ei. Era o completă opoziție față de Lidia Pavlovna. Zina se distinge prin bâlândețe și bunătate. Nu că nu avea voință. Dimpotrivă, avea un caracter puternic, dar știa să se controleze. Nu o vei auzi niciodată înjurând, folosind cuvinte obscene sau certându-se. Era răbdătoare, inteligentă, nu zgomotoasă și nepoliticoasă. Așa a crescut-o mama ei. În familia lor nu era tolerată grosolănia și forța. Părinții se respectau reciproc. Mama nu și-a umilit niciodată soțul, se comporta calm și cu demnitate.
iar tatăl o numea porumbiță și o iubea foarte mult. În general, Zina a crescut într-o atmosferă de bunătate și respect. Însă, cu mutarea soacrei, apartamentul ei s-a părut un adevărat iad. Soacra s-a dovedit a fi o adevărată hârcă. De îndată ce se trezea, apartamentul se umplea imediat de mormăielile ei zgomotoase. Se băga peste tot, până și în lucrurile personale. Se întâmpla ca Zina și Matvei să mai doarmă în weekenduri, iar soacra să umble deja prin apartament, făcând zgomot, fie cu vasele în bucătărie, fie cu mobila, fie că începea să curețe pantofii, criticându-i pe fiu și noră. Apoi începea să le facă observații. De ce ai nevoie, Zina, de 3 perechi de Adidas? Nu îți ajunge o pereche? Doar cheltuieli. Zina suporta. Dar oricărui răbdări îi vine un sfârșit. Așa că, de data aceasta, Zina s-a așezat în bucătărie să bea ceai. Nu apucase să facă decât câteva înghițituri, când soacra a făcut un scandal. Se pare că Lidia Pavlovna a găsit biletele cumpărate de Zina și, sub ochii ei, le-a rupt în bucăți mici, spunând: "Unde te duci? La amant, nu-i așa? Asta e pentru tine. Nu pleci nicăieri. Sau te pregătești să-l urmărești pe soț?" Zina nu a mai rezistat. "Ce vă permiteți? Cine v-a dat dreptul să răsfoiți prin geanta mea?" "Știți ce, Lidia Pavlovna? Răbdarea mea a ajuns la capăt. Nu v-am chemat aici. Apartamentul acesta este al meu. Ați stat suficient. Acum plecați acasă. Și nu vă mai băgați în familia noastră." În interior, Zina fierbea. Nu se mai întâlnise niciodată cu o astfel de barbarie. Iar soacra nu avea de gând să se oprească și continua să o insulte pe noră. "Ah, așa, drăguță. Iată cum ai început să vorbești. Se pare că în ape liniștite se ascund demonii. Iată, ți-ai arătat adevăratul chip. Asta înseamnă că mă alungi? Ce va spune Matvei despre asta? Bine, voi pleca. Dar ultimul cuvânt va fi al meu. Când fiul se va întoarce din călătorie, voi vorbi cu el." Zina a început să plângă. Știa că soacra ei era o hârcă obraznică, dar asta nu era o noutate pentru ea. Dar un lucru este să observi de la distanță, iar altceva este să trăiești cu o astfel de grosolană. Asta e imposibil. În sfârșit, i-am spus tot ce aveam pe suflet. Să plece. Nu se poate trăi în pace cu o astfel de mămăligă, se gândea Zina, înghițind lacrimile. Și în tot acest timp, Zina îl învinovățea pe soț. De fapt, trăiseră separat și tuturor le era bine. Nu am reușit să creez familia fericită pe care o visam. Credeam că soțul meu va fi protectorul meu, că va veni mereu în ajutor, că va fi credincios. Dar s-a dovedit a fi laș, incapabil să se descurce singur și, pe deasupra, și un înșelător. Se gândea Zina cu amărăciune. Nu așa îl văzuse în momentul în care s-au cunoscut. S-au întâlnit la un concert al unei ansambluri celebre, care avea turneu în orașul lor. Ea și Oxana stăteau aproape de intrare. Lângă ele erau 2 locuri libere. Concertul începuse deja, dar locurile rămâneau goale. După aproximativ 10 minute, au apărut 2 băieți. Vorbind vesel, s-au așezat în cele din urmă, încercând să facă glume, aruncând din când în când priviri către fete. După concert, le-au propus să le însoțească acasă. Matvei s-a apropiat de Zina. "Permiteți-mi să mă prezint, mă numesc Matvei, iar dumneavoastră?" "Eu sunt Zina," a răspuns ea. Matvei i-a plăcut imediat. Avea un aspect îngrijit și ordonat, era politicos, simpatic, cu o adâncitură pe bărbie. A spus imediat că este student în ultimul an la Institutul de Gospodărire Urbană. "Voi lucra la amenajarea orașului meu natal," a spus el cu mândrie. A întrebat unde lucrează sau învață Zina, s-a întâmplat că locuiau destul de aproape unul de celălalt. Apoi au început să se întâlnească aproape în fiecare zi. Zina l-a plăcut foarte mult pe Matvei, îi era dor de el, se gândea la el. Se simțea foarte emoționată la întâlniri, era atât de bine împreună. Au fost în multe locuri, la cinema, la expoziții, în cluburi. Când Matvei era aproape, Zina simțea grija și atenția lui. El îi aducea buchete imense de flori, nu se sătura să-i spună "te iubesc". Iar după un an, i-a făcut o propunere. Totul a fost foarte frumos și romantic. Zina spera că va avea alături un soț de încredere, că vor fi fideli unul altuia toată viața. Dar lucrurile nu au decurs deloc așa cum își imagina. Soacra a displăcut-o imediat pe noră, dar nu se știe de ce. Dar dacă Matvei ar fi fost mai independent, totul ar fi fost diferit. După plecarea soacrei,
Zina a început să se gândească cum să ajungă la locul de muncă al soțului ei. Voia cu orice preț să ajungă acolo, dar cum să facă acum, fără bilete? Nu mai putea cumpăra bilete noi pentru același tren. A aflat la ghișeu, toate erau vândute. Iar a doua zi nu mai erau. Practic, putea să plângă. Tot planul ei se ducea de râpă. A decis să o sune pe Oxana, să se plângă, poate că se va simți mai bine. Se spune că o durere împărtășită este o durere pe jumătate. Oxana a oftat, a suspinat, auzind povestea prietenei, s-a indignat de obrăznicea soacrei. Apoi, strigând de bucurie, a început să vorbească repede la telefon. Zina, ascultă ce mi-a venit în minte. Poate că această variantă te va salva. Am avut o clientă, o femeie tânără foarte bună, cu care eram prietene. Din păcate, a murit, ce nenorocire, și a fost atât de repede, pur și simplu groaznic. Dar, să lăsăm asta deoparte. Soțul ei este șofer de camion, are mașina lui. Îl cunosc și eu. Uneori o lua pe această prietenă de la salon, un tip bun, îl cheamă Eduard. Tocmai ieri l-am văzut, mâine pleca în cursă. Și știi ce e surprinzător? Tocmai în orașul în care trebuie să ajungi. Dacă vrei, îi voi suna, poate că te va duce acolo. Cred că vei ajunge nu mai târziu decât trebuie. Sau ți este frică? Zina nu a putut să se decidă imediat dacă ceea ce îi propune Oxana este o idee bună sau o aventură cu un final necunoscut. Șoferii de camion, așa cum sunt descriși în diverse romane polițiste sau arătați în seriale, sunt de tot felul. Dar, pe de altă parte, de ce nu? Dacă ar fi să se urce cu un șofer necunoscut pe drum, atunci ar trebui să se teamă. Dar așa, o cunoștință îi va face legătura, există o anumită garanție că călătoria se va încheia cu bine. Așa că a decis să meargă. Dând acordul prietenei, după aproximativ 20 de minute, Eduard a sunat-o. S-a prezentat, a spus că pleacă la 5 dimineața și dacă vrea să o ia, să aștepte la ieșirea din oraș, acolo este un restaurant deschis non-stop. Numai, a avertizat el, să nu întârzi, trebuie să livrezi marfa la timp. Vei vedea un camion galben strălucitor cu remorcă, mă voi opri, voi claxona de 2 ori, atunci ieși imediat. Dacă nu ești acolo, după 5 minute plec, îmi pare rău, nu am timp de așteptat. Wow, s-a gândit Zina, ce strictețe! Totuși, îl poți înțelege, drumul este lung, nu este timp de sentimentalism. Iar eu, ce sunt, o călătoare întâmplătoare, nu mai mult. Deci, s-a decis, pleacă. A ajuns la restaurantul de la marginea orașului cu taxiul. Nu apucase să intre înăuntru, că afară a claxonat de 2 ori. Uitându-se pe fereastră, a văzut camionul cu cabină galbenă strălucitoare. A urca în cabină, într-adevăr, nu a fost atât de simplu, era foarte înaltă. De îndată ce s-a așezat, motorul a răcnit și camionul, accelerând, a pornit pe șoseaua aproape goală. După ce s-a obișnuit și s-a familiarizat cu șoferul, Zina a fost plăcut surprinsă. În cabină nu era deloc zgomot, era confortabil să stea. Prin geamurile largi se deschidea o priveliște magnifică a drumului, câmpurilor verzi, caselor de țară de-a lungul marginii. Sincer, se aștepta la ceva mai rău. Iar Lidia Pavlovna nu stătea acasă. Din cauza vârstei, de mult nu mai putea adormi după ora 5 dimineața, deși nu avea nimic de făcut. Totuși, nu și astăzi. Intenționa să meargă la gară și să verifice dacă nora ei va lua trenul de dimineață. Măcar că a rupt biletele cumpărate, dar poate că Zina va găsi o altă modalitate de a pleca? Și abia așteptând plecarea trenului, s-a liniștit în sfârșit. Așa cum se cântă în melodie, și drumul se învârte ca o panglică cenușie, camionul puternic înghițea kilometri de șosea, apropiindu-i pe călători de destinație. Dar nimeni dintre ei nu bănuia ce aventuri îi așteaptă pe acest drum. Eduard, deși arunca priviri curioase către simpatica sa însoțitoare, nu avea niciun fel de intenție de a dezvolta relația lor. În sufletul său, amintirile despre soția sa, despre moartea ei bruscă, despre cum este fiul său Timur erau încă proaspete. Băiatul era îngrijit de bunica în timpul călătoriilor, deși mergea la grădiniță. Dar, tocmai înainte de plecare, s-a îmbolnăvit, cerând înghețată de la tată, de care era un mare iubitor. A venit acasă de pe stradă, toată transpirată, a mâncat prea mult și acum se simțea rău, îl durea gâtul. Doctorul trebuia să vină astăzi, trebuie să nu uite să sune, să afle cum se simte. Au ieșit din oraș deja cu 100 de kilometri, în curând ar fi trebuit să apară un mare sat. Deodată, atât Eduard, cât și Zina au observat o mașină de teren care stătea singură, puțin strâmb pe marginea drumului.
Geamul ușii șoferului era întredeschis, iar pe oglindă atârna un tricou alb de femeie. Ce să însemne asta? S-a întrebat Eduard cu nedumerire. Ce crezi, Zina? Nu știu, poate că au o problemă sau șoferului este rău, a răspuns ea nesigură. Poate ne oprim, să aflăm? Eduard a început să frâneze, mormăind nemulțumit. Așa e, dar eu nu am prea mult timp. Totuși, trebuie să ajutăm pe oricine pe drum. Astăzi tu înveți, mâine poate fi tu, ieșind din cabină, s-au apropiat de mașină. Iar acolo, pe bancheta din spate, se afla o tânără cu o burtă uriașă, care, gemând și oftând, se străduia. Dar tu, parcă, ai decis să naști, a exclamat Eduard. Cum ai reușit? Nu ai calculat. Nașterea a început mai devreme. Voi muri aici. Telefonul s-a descărcat. Nu pot să chem ambulanța. Și contracțiile sunt din ce în ce mai frecvente. Eduard a intrat în panică. Ei bine, asta nu e o problemă. Spune-mi numărul. Cui să sun? Soțului? Părinților? Acum, răbdă. Eu deja chem ambulanța. Dar Zina a înțeles deja. Nu vor ajunge la timp, femeia striga foarte tare. Nu mai erau contracții, ci aproape împingeri. Când să aștepți medicii? Asta e. Copilul se va naște acum. Eduard și Zina erau în încurcătură. Amândoi nu aveau idee ce trebuie făcut în astfel de cazuri. Cum să ajute o femeie care naște? Totuși, înțelegând că nu pot doar să stea și să privească, s-au consultat și au căutat în mașină o cârpă curată, iar în geanta femeii care naște au găsit un alt tricou, ajutând-o să nască. Zina nici ea nu știa cum a reușit să se descurce. Și-a amintit toate filmele în care erau nașteri, tot ce a auzit sau știa despre asta, și a început să comande. Eduard, ajută-i să-și ridice picioarele, așa îi va fi mai ușor, cred. Așa, capul deja se vede. Hai, mamă, împinge. Doamne, ajută! Încă o dată. Și încă o dată. Din fericire, nașterea a decurs bine și repede. Și în curând s-a auzit plânsul puternic al nou-născutului. Toți erau transpuși de emoție și agitație. Eduard o privea admirativ pe Zina. Ei bine, ești grozavă. Eu nu aș fi putut face așa ceva. M-am speriat de-a dreptul când am realizat ce se întâmplă. A fost atât de înfricoșător. Hai să ne dăm latul? După o astfel de întâmplare, ar fi ridicol să ne mai vorbim cu dumneavoastră. Vino aici, te ajut să-ți sperii mâinile. Copilul a fost înfășurat în tricou, a fost pus pe scaunul din față, iar în spate, încă oftând, stătea tânăra mamă. Știi să conduci? A întrebat-o Eduard pe Zina. Ei bine, am încercat, dar nu am condus niciodată pe drum. Mi-e frică, a răspuns ea nesigură. Atunci hai să facem așa. Să te așezi la volan, încearcă să pleci, iar cum reușești, eu te voi depăși, voi aprinde avariile și vom merge încet. Până la sat nu e departe, acolo cu siguranță există ospital. Așa au făcut. La a doua încercare, îngrijorată, Zina a plecat cu mașina și a început să ruleze pe asfalt, iar Eduard mergea cu camionul în față. Așa au ajuns, au predat mama și copilul medicilor. Eduard, la cererea lor, a lăsat datele sale ca persoană care a însoțit femeia care naște. Doctorul le-a strâns mâna și lui și Zinei și s-a frecat la nas cu nedumerire. Vă mulțumim și vă respectăm. Ați făcut o faptă bună, ați ajutat un om să vină pe lume. Numai că mama este foarte ciudată. Nu are la ea nici pașaport, nici documente, nici măcar drepturi. De obicei, femeile în această situație au întotdeauna cu ele un card de schimb, dar eu nu pot să obțin nimic. Unde a fost înregistrată nu este clar. Singurul lucru pe care îl știm este că o cheamă Lena Ivanova, și asta dacă nu minte. Nu-mi place deloc tot acest lucru. Vom încerca să ne descurcăm. Ei bine, toate cele bune. La revedere. Nu vreau să vă rețin. Zina și Eduard au plecat mai departe. Această aventură i-a apropiat involuntar pe amândoi. Prima stânjeneală după întâlnire a dispărut, au început să râdă amintindu-și cum au ieșit din situații neputincioase ca moașe. Dar, după cum se vede, forțele malefice au decis să-i testeze din nou pe răbdare. Dintr-o dată, motorul diesel, care până atunci funcționa uniform sub cabină, împingând puternic camionul înainte, a început să aibă probleme, a prins din nou turații și s-a oprit complet. Asta mai lipsea, a exclamat Eduard. Niciodată nu m-a lăsat la greu, și iată-te, bună ziua! Totuși, a găsit rapid defecțiunea, s-a rupt țeava de alimentare cu combustibil. Dar s-a dovedit că este așa de prost plasată, încât, oricât s-a străduit Eduard, întins pe jos sub mașină, nu a reușit să unească cele două bucăți de țeavă singur.
Zina a propus să ajute. Spuneți-mi doar ce trebuie să fac. Voi încerca. Cu 4 mâini și sub îndrumarea unui șofer experimentat, defecțiunea a fost rapid remediată și după ce au mâncat niște sandvișuri, au pornit din nou la drum. Bărbatul râdea. Ei bine, Zina, acum nu ești doar moașă, ci și mecanic. Ce călătorie! Nu am mai avut de mult timp astfel de aventuri. De obicei călătoresc cu un partener. Dar el s-a îmbolnăvit, a trebuit să merg singur, ca să nu pierd contractul. Așa că sunt foarte bucuros că ești lângă mine. Chiar. Nu orice bărbat poate să nu se plângă, să nu murmure, ci să ajute. Îți mulțumesc din suflet. În curând, în sfârșit, puțin întârziat, au ajuns la destinație. Eduard a plecat să livreze marfa, iar Zina, știind unde ar trebui să se oprească Matvei, a găsit un hotel. Aici a avut parte de o dezamăgire cruntă. Nu era niciun oaspete cu un astfel de nume în acest hotel. Și nu a fost întâmplător. O mamă cu multă experiență, care a învățat să se ferească de intrigi în viața ei lungă, a decis să fie precaută. Deși s-a convins că Nora nu a călătorit cu trenul după fiul ei, l-a sunat și i-a sugerat, așa, pentru orice eventualitate, să schimbe hotelul. Un plan care părea atât de bine gândit s-a prăbușit într-o clipă. Zina a simțit că îi se lasă mâinile, nu știa ce să facă mai departe. A devenit insuportabil de supărată și frustrată. Această călătorie lungă, era obosită, câte a trebuit să îndure pe drum și toate acestea în zadar. S-a așezat pe o bancă în parc lângă hotel și a început să plângă. Apoi a decis să-l sune pe Eduard, poate că de la el va primi un sfat util. Eduard se descărca în acel moment. Zina a ascultat-o pe colega de drum care plângea, mă voi elibera în câteva ore, așteaptă-mă lângă hotel, mănâncă ceva. Vom găsi ceva împreună, sunt sigur. Nu te descuraja, întotdeauna există o ieșire. Când a ajuns, au discutat împreună ce să facă în aceste circumstanțe. S-a decis să ia un taxi și să încerce să viziteze toate hotelurile din oraș, căci este puțin probabil ca Matvei să fi plecat complet de aici. Au umblat mult prin oraș. Zina deja își pierduse speranța de a-și găsi soțul infidel, dar iată că, la al 4-lea hotel, la recepție, în sfârșit, i-au răspuns, există un oaspete cu un astfel de nume, s-a cazat în cameră cu o femeie. Asta a fost un noroc. Și imediat, tristețea a lăsat-o pe Zina, cu o nouă putere s-a aprins în ea supărarea și furia față de Matvei. Împreună cu Eduard au mers la cameră, au bătut la ușă. Matvei a întrebat, fără să deschidă, cine e acolo? Ce vreți? Fără să-i răspundă, Zina a început din nou, acum mai insistent, să bată. Matvei, gândindu-se că au confundat numerele și vor să clarifice ceva, a deschis ușa. Și a rămas pe prag cu torsul gol, privind nedumerit la soția sa legitimă, care, nu se știe cum, s-a aflat acolo, la sute de kilometri de casa natală. Nu i-a venit în minte nimic mai bun decât să murmure, roșind, ce faci aici, Zina? Cum ai ajuns aici? Aceste cuvinte ale lui, aspectul său jalnic au distrus complet în Zina cea mai mică speranță pe care o mai avea adânc în suflet. Nu, soțul este totuși în misiune de serviciu, și nu în vacanță cu amanta. Și confirmarea că așa este a fost apariția în spatele lui Matvei a unei fete semi-îmbrăcate, care întreba naiv, pisicuță, ce se întâmplă aici, cine intră la noi și de ce? În cele din urmă, înțelegând că a fost descifrat, Matvei a încercat să preia controlul asupra situației, începând, la rândul său, să o acuze pe Zina că îl urmărește, că nu are încredere în el, că fata din camera lui nu este deloc amant. În general, a început un scandal banal și intensitatea pasiunilor a ajuns la un punct în care Matvei, apucând-o pe Zina de mână, a vrut să o împingă afară din cameră. Aici Eduard nu a mai putut să tacă, observând până atunci și neintervenind în disputa soților. Văzând că Matvei furios a pierdut orice noțiune de decență și că poate să-și folosească pumnii, Eduard i-a dat mai întâi soțului o palmă zdravănă, strigând, încetează, în sfârșit, la cine îți ridici mâna? Ai pierdut complet conștiința? Matvei a rămas șocat, ținându-se de obrazul roșu. A strigat, și tu cine ești? Ești tu bună, ce fel de bărbat te însoțește? Du-te dracului pe toți! Abia acum a realizat că a mers prea departe, încercând să se justifice. Așa că, cu capul plecat, îndepărtând-o pe iubita care încerca și ea să spună ceva, a închis ușa în cameră. Eduard, îmbrățișând-o pe Zina care plângea, încercând să o liniștească cât mai putea, a scos-o din hotel și au plecat cu taxiul la camion. Dezamăgirea și goliciunea complet în suflet nu i-au dat Zinei voie să se recupereze complet, să se gândească ce să facă mai departe, cum să trăiască cu această durere în suflet.
A decis să se întoarcă în oraș și să ceară divorț. La dracu cu o astfel de familie, unde în spate sunt minciuni și trădări, și încă și soacra o adevărată megere. Nu, mai bine să rămân singură decât să trăiesc așa. Și din nou camionul se grăbește, strângând kilometri, acum în direcția orașului natal. Eduard, încărcând o partidă de computere, se grăbea să le livreze la destinație. Zina, cu fața încruntată și gândindu-se la ale ei, tăcea în colțul cabinei. În plus, de dimineață a început să o răuțescă foarte tare, ceea ce nu adăuga deloc energie. Și de ce ar fi asta? Poate a mâncat ceva expirat în cafenea? Se întreba în mod vag în minte, ocupată cu alte gânduri. Eduard a observat starea Zinei și, pentru a o încuraja, a început să povestească despre sine. Știi, și eu am avut o astfel de nenorocire în viață. Încă nu-mi pot reveni. Am trăit cu soția ca toți, uneori ne certam și copilul era mic, uneori nu dormim, alteori ne lipseau banii. Nu am bănuit că Ira este bolnavă, am văzut doar că este palidă, nervoasă, că plânge în secret. Am fost un prost, acum regret asta. Și doar când a devenit foarte rău pentru Ira, am mers la spital. I-au făcut o operație urgentă, părea că totul a decurs bine, și apoi, dintr-o dată, o deteriorare bruscă, și tot, nu am mai fost irați, nici măcar nu am apucat să-mi iau rămas bun de la ea cum trebuie, nu i-am spus cât de mult o iubesc, acum mă învinovățesc. Îmi revăd viața și mă gândesc cât de proști suntem oamenii. Ne certăm, ne supărăm uneori pe cei dragi, fără să înțelegem că fiecare zi trăită poate fi ultima. Timur a trecut și el cu greu, plânge și noaptea până acum, o cheamă pe mama. Iar eu am inima sfâșiată. Mi-e greu fără Irina, mi se lasă mâinile. Dar ce să fac? Trebuie să trăiesc mai departe, nu pot să mă las pentru fiul meu. Acum sunt și tată și mamă pentru Timur. Așa că nu te întrista. Înțeleg, trădarea este greu de acceptat, acum te doare. Dar trebuie să crezi în mai bine și să continui să trăiești. Zina a dat din cap, lacrimile curgeau singure din ochi. Da, ai dreptate, desigur. Mă gândesc doar de ce mi-a fost infidel Matvei? Înseamnă că sunt o femeie proastă? De vreme ce m-a preferat pe alta? Cândva mi-a jurat iubire, iar eu am crezut în el. Mi-aș fi dorit atât de mult să trăim ca părinții mei, toată viața împreună. Eduard a răspuns, nu te învinovăți, nu este vina ta. Există un anumit tip de bărbați care aleargă după fiecare fustă. Și nu contează dacă au soție sau nu. Lasă situația să plece, timpul este cel mai bun medic. Treptat, durerea se va estompa, vei vedea. Zina a observat că Eduard a început să se uite tot mai des în oglindă și să se încrunte. La asta a observat în cele din urmă și însoțitoarea lui. Ce se întâmplă? Din nou ai probleme cu mașina? Nu, aici este altceva, a răspuns el îngrijorat, uitându-se din nou în oglindă. Se pare că ne urmăresc niște oameni. Am observat încă la încărcarea computerelor, lângă depozit se învârteau niște tipuri suspecte. Iată că mașina care ne urmărește este aceeași care stătea lângă depozit. Și ce ar trebui să facem? A intrat panicată Zina, uitându-se speriat în oglinda ei și văzând cu adevărat că un SUV negru îi urmărea, ca un câine legat. Ei bine, voi încerca să ne desprind, nu știu dacă va reuși. Și până la postul de poliție este destul de departe, pot, nenorociții, să ne taie calea, să ne blocheze drumul. A răspuns Eduard îngrijorat, întorcând camionul pe autostradă dintr-o parte în alta, pentru ca SUV-ul să nu-l depășească. Așa au alergat pe o autostradă goală, ca prin minune, timp de 20 de kilometri, iar șoferul jeepului, iscusit, a reușit totuși să se alinieze camionului, din fereastra deschisă pasagerul, fluturând un pistol, i-a arătat lui Eduard fără echivoc, ieși pe margine. Poate că ar trebui să facem așa, nu vor trage. A propus panicată Zina, cum să nu? Înjurând pe jumătate și lucrând cu furie volanul, a răspuns Eduard. De la astfel de nebuni nu aștepta milă, dacă te oprești, ești pierdut. Am mai fost în situații asemănătoare, știu. Aici nu se poate ceda. Iar bandiții, văzând că șoferul camionului nu se gândește să se supună comenzilor lor, au decis să-l sperie pe Eduard. Pasagerul jeepului a ridicat pistolul și a tras în ușa camionului. Eduard a strigat și s-a apucat de umăr. Ei bine, nenorociților, așa ați gândit. Atunci pregătiți-vă. Acum veți prinde la mine. Ușor scăzând viteza, le-a dat bandiților ocazia să depășească camionul, iar apoi, brusc, a întors volanul, lovind cu bara de protecție a urmăritorilor în lateral. Jeepul nu s-a putut menține pe asfalt, a ieșit pe marginea stângă și s-a răsturnat într-un șanț adânc.
După ce au parcurs 5 kilometri, Edward, neavând în spate jeepul urmăritorilor, a ieșit pe un drum de pământ în pădure, s-a oprit la marginea unei poieni mici și, oprind motorul, în sfârșit s-a lăsat pe spătarul scaunului cu un sentiment de ușurare. Dar imediat a strigat, apucându-se de umăr, iar când a tras mâna, Zina a văzut că este plină de sânge. În febra bătăliei de pe drum, Edward a uitat de rană, dar acum durerea și-a amintit de ea. Zina a început să suspine, să plângă, iar apoi l-a ajutat pe șofer să iasă din spatele volanului pe poiană, i-a scos jacheta și a inspectat rana. Din fericire, glonțul a trecut pe lângă, doar a zgâriat puternic pielea de pe umăr. Dar a ieșit destul de mult sânge, Edward a simțit chiar că îi se învârte capul. Iar Zina se agita în jurul lui, a scos trusa de prim ajutor, a spălat zgârieturile cu apă oxigenată, iar apoi, ordonându-i lui Edward, îndură-te, acum va fi puțin dureros. Trebuie să facem un bandaj. A tratat pielea din jur cu iod. Edward a suportat cu bărbat, doar că s-a încruntat și a scrâșnit din dinți. Iar Zina, deodată, la momentul potrivit, și-a amintit cum soțul ei s-a tăiat puțin la deget, ajutând-o să taie cartofi în bucătărie, și cum a palidit imediat, s-a speriat, iar apoi a umblat 3 zile, purtând cu grijă acest deget bandajat, ca pe o mare comoară. Dacă ar fi fost aici, s-a gândit ea cu răutate, ar fi murit de frică. Edward, s-a adresat ea șoferului, am citit că la pierderea de sânge trebuie să bei ceai cu zahăr, asta ajută. Vrei să-ți fac? Mai am în termos. Mulțumesc, Zina, a numit-o pentru prima dată cu afecțiune în timpul cunoașterii, ești lângă mine, ca o soție iubitoare, te îngrijorez. Și voi bea cu plăcere ceai, și un sandwich nu ar strica. Scoate-le din geantă, mi l-au pregătit în cafenea, și tu poți să mănânci. Căci cu aceste aventuri poți muri de foame. A glumit el. De la aceste cuvinte calde, prietenoase, poate și spuse în glumă, Zinei s-a făcut atât de bine în suflet, s-a rușinat și chiar a roșit. După ce s-au odihnit puțin, au pornit mai departe, de data aceasta soarta nu le-a mai aruncat în cercării. Se pare că în ceruri au decis că călătorii au suportat cu stoicism și curaj tot ce s-a întâmplat pe drum. Totuși, nu au apucat să intre în orașul natal, telefonul lui a sunat. Da, a spus el la telefon. Și, ridicându-și sprâncenele nedumerit, ascultând ce îi se spunea, a spus din nou, de la spital, spuneți? Ce spital? Nu înțeleg. Unde am lăsat-o pe mamă? Da? Ce? Ce a fugit? Și copilul? La voi. Și trebuie să decid unde să-l trimitem? Ei bine, așteptați, trebuie să mă gândesc, totul este atât de neașteptat. Eu nu sunt nimeni pentru el. Am văzut-o pe această femeie pentru prima dată. Vă voi suna înapoi. Întorcându-se către Zina, a început să-i povestească confuz. Îți dai seama, Zina, mama de ieri a fugit astăzi din spital, iar copilul a fost lăsat. Eu le-am lăsat datele mele, așa că mă sună, spunând, fie luați copilul, dacă doriți, fie îl trimitem la casa de copii în 5-6 zile. Și ce să fac acum? Am și eu un fiu mic, iar munca, după cum vezi, este pe drum. Unde să mai iau un bebeluș? Are nevoie de mamă, de îngrijire. Dar mi-e foarte milă de băiat, nu a apucat să se nască și deja nu este dorit de nimeni pe lume. Ce fel de femei sunt acestea? E greu de înțeles. Îmi pare rău pentru bebeluș. A suspinat Zina, mai ales că am avut un rol activ în nașterea lui. S-a gândit puțin, iar apoi, hotărându-se, i-a împărtășit lui Edward. Voi divorța de soț, asta este decis. După tot ce a făcut, nu se poate vorbi despre o viață comună. Rămân singură. De ce să nu adopt acest copil? Am apartament, am și muncă. Cred că nu-mi vor refuza adopția. Serios? Poate ar trebui să te gândești mai bine. Un copil nu este o pisică, este pentru toată viața. Ești sigură că ești pregătită pentru un astfel de pas curajos? Știi, Zina, ești o femeie uimitoare. Nu am mai întâlnit așa. Edward a sunat înapoi la spital și a exprimat dorința Zinei de a deveni mamă pentru băiețel, a aflat ce documente trebuie pregătite pentru asta. A promis că în curând vor veni să viziteze băiatul. Edward a mers la camera de urgență, rana a fost inspectată, nu era nimic grav, i-au făcut un bandaj. L-a lăsat pe Zina și s-a grăbit acasă. La fiul său, îi era foarte dor de el. Îi era atât de dor să-l îmbrățișeze, să-l strângă în brațe, căci Timur era sensul vieții lui, acel rază de soare care îi luminează calea. Iar Zina, cu o mare neplăcere, a intrat în apartament. Voia imediat, fără a pierde timpul, să strângă toate lucrurile lui Matvei și să le ducă mamei lui.
Se simțea tristă, voia să plângă, iar greața nu se mai îndepărta, nu mai avea puteri. Lidia Pavlovna, la momentul sosirii nurorii, aflase deja de la fiul ei ce s-a întâmplat în hotel, așa că era pe picior de război, se înfuria și se agita, așteptând doar să-i facă Zinei o mare ceartă. Nu avea nicio îndoială că nurorile erau vinovate de tot. Așa că a așteptat-o pe nora ei în apartamentul ei și nu a apucat să deschidă ușa, că, în loc de salut, a început imediat. Ei bine, ce? Ai reușit, ești fericită, nu-i așa? Și nu ți-e rușine să faci scandal în hotel, ca să te audă toți? Și acest tip, care aproape că l-a omorât pe fiul meu, de unde a mai apărut? Ai reușit repede să-ți găsești un admirator. Această ceartă părea că nu se va mai termina. Zina, cu greu stăpânindu-se de greață, care o sufoca, strângea repede lucrurile soțului, documentele, încercând să nu uite nimic. Și respingea atacurile soacrei. Foarte bine că ești aici. Exact lucrurile lui Matvei le vei lua. Cer divorț, iar ce credeți despre mine nu mă interesează deloc. Și încetează să mai strigi și să cauți vinovați, să-l justifici pe fiul tău drag. El este cel care s-a culcat cu o fată în hotel. Iată că în curând vei avea o nouă noră, vei putea să te exersezi în elocuență pe ea. Iar soacra nu tăcea deloc, se înroșise, părul îi era răvășit, din gură îi curgea salivă. Cum, deodată, luând o notă foarte înaltă în strigătul ei, a început să tușească brusc, s-a așezat pe un scaun și, ca un pește scos din apă, a început să respire cu gura. Zina s-a speriat, i-a dat soacrei apă, a condus-o sub brațe la canapea și, așezând-o, a chemat ambulanța. Lidia Pavlovna s-a liniștit neobișnuit și doar respira greu, neputând să spună niciun cuvânt. Medicii au stabilit rapid, stare preinfarct, trebuie dus la spital, urgent. Și au dus-o pe bolnavă cu ei. Stând în gânduri, Zina l-a sunat pe soț, i-a povestit sec ce s-a întâmplat cu mama și, întrerupându-i încercările de justificare, a răspuns, discuția s-a încheiat. Te vor chema la tribunal pentru divorț. Salută-i pe amantă. Sper că boala mamei este un motiv serios pentru a-ți încheia misiunea veselă? Sau ai decis, ca întotdeauna, să-mi încarci pe mine îngrijirea mamei tale? După tot ce s-a întâmplat, Zina era pur și simplu epuizată. Totul s-a întunecat în fața ochilor ei și a căzut pe pat, fără să-și mai aducă aminte de sine și nici măcar nu a încuiat ușa. S-a trezit și nu a înțeles unde se află. Deasupra ei se aplecau medicii, Eduard, măsurându-i tensiunea, numărându-i pulsul. Bărbatul era foarte îngrijorat. Slavă Domnului, ai revenit! Zina, cum ai speriat pe toată lumea? Am știut, te-am sunat să văd cum ești. Am vrut să te încurajez. Iar telefonul tău era închis, așa că am venit. Ușa era deschisă, erai inconștientă. Ei bine, nu am găsit nimic mai bun decât să te duc la mine. Apoi am chemat ambulanța. Cum te simți? Femeia își freca tâmplele și murmura. Îți mulțumesc, Eduard. Da, ieri a fost o seară groaznică, soacra m-a terminat, se pare că din nervi am căzut. Nimic, mă simt mai bine acum, deși nu înțeleg ce am mâncat, mă răuțesc de câteva zile? Dar medicii au șocat-o. Se pare că nu este doar un atac nervos, având în vedere simptomele, ești însărcinată. Greața, plânsul, pierderea conștiinței, acestea sunt cele mai frecvente simptome ale primului trimestru. Dar trebuie, desigur, să verifici. Nu amâna, mergi la doctor. Zina a fost șocată de cele auzite, Eduard numai puțin, după o lungă tăcere, a întrebat timid. Ei bine, ce să spun? Te felicit în orice caz. Dar cum rămâne cu adopția? Cum te vei descurca cu 2 copii? Probabil că va trebui să renunți la această idee? Sau poate acum te vei răzgândi să te desparți? Totuși, va fi un copil. Poate soțul se va răzgândi și va lua minte? Zina a răspuns încet. Sincer, nu știu. Nu-i voi spune lui Matvei despre sarcină. Nu pot să mă mai uit în ochii lui după tot ce s-a întâmplat. Cum să-i mai am încredere? De fiecare dată să mă tem și să verific? Iar în legătură cu băiețelul abandonat, mă gândesc așa. Hai să mergem mâine la maternitate, să vedem bebelușul. Iar apoi, cum îmi va spune inima? Decizia a venit de la sine, cei 2 adulți plângeau în hohote, ținând în brațe un copil abandonat. Iar acesta se foia și îi privea cu ochi albaștri, nevinovați. Zina șoptea, nu pot să-l las aici, eu l-am ajutat să vină pe lume. L-aș numi Slavic, l-aș iubi mai mult decât viața. Ce l-așteaptă în adăpost?
Se poate așa? Cum voi putea trăi liniștită după asta? Să mănânc, să dorm și să fac ca și cum nimic din toate acestea nu s-ar fi întâmplat? Nu voi putea așa. Eduard a spus brusc: Zina, nu te vei descurca singură, înțelege. Trebuie să facem asta împreună. Voi fi alături de tine. Hai să ne mutăm la mine? Am o casă spațioasă, o curte mare, va fi mai convenabil cu copilul acolo. Vom trăi ca o familie. Înțeleg, totul sună atât de confuz și ciudat. Ne cunoaștem de foarte puțin timp. Dar nici eu nu pot să-l las pe Slavic. Nu este uman. Se pare că acum suntem amândoi responsabili pentru el. Ne vom descurca împreună, crede-mă. Și Zina, pentru prima dată în viața ei, s-a încrezut într-un adevărat bărbat, cu un anumit simț feminin interior a înțeles că Eduard nu va fi laș, nu o va părăsi, nu o va trăda. Iar restul nu mai contează. Zina s-a descurcat destul de repede cu formalitățile și în curând a adoptat-o pe Slavic. Au divorțat rapid de Matvei, nu aveau copii, nici bunuri comune, și aproape imediat Zina s-a căsătorit cu Eduard. El i-a dat fără intare lui Slavic numele său și nu-l speria deloc că Zina aștepta un copil de la soț. O încuraja: sunt un șofer obișnuit și nu știu să vorbesc frumos, nu promit munți de aur. Dar voi face tot posibilul să devin cel mai bun soț și tată pentru tine și voi iubi și copilul tău ca pe al meu, ca pe Timur, ca pe Slavic. Toți acum sunt copiii mei, așa cred. Eu însumi nu pot să cred. Încă ieri plângeam de singurătate, iar astăzi am o familie mare. Și sunt fericit, foarte fericit că totul s-a întâmplat exact așa. Zina răspundea: dacă cineva mi-ar fi spus că, fără să apuc să divorțez de soț, mă voi căsători din nou cu un șofer de camion pe care abia îl cunosc și voi deveni mamă de mai mulți copii, aș fi râs cu siguranță. Îți mulțumesc, Eduard, deși mi-e frică. Eu cred că ne vom descurca împreună. Trebuie să ne descurcăm. Așa a început pentru Zina o nouă viață de familie, plină de grisi. A intrat în concediu de maternitate și s-a ocupat de treburile casnice și de creșterea copiilor. Bebelușul necesita toată atenția și un devotament constant. Nu totul mergea bine și corect, căci Zina nu avea experiență în acest domeniu. Dar se străduia să-i ofere fiului adoptiv toată dragostea și afecțiunea pe care mama lui biologică, într-un mod cinic, i le-a refuzat. La început a fost incredibil de greu. Micuțul Timur se uita cu atenție la Zina, neavând curajul să se deschidă, era foarte gelos pe noul frățior, făcea crize. Era greu de înțeles că atenția și grija tatălui acum erau necesare tuturor. Zina și Eduard au depus toate eforturile, toată răbdarea pentru a îmbunătăți atmosfera, pentru a explica lui Timur că îl iubesc și că așa va fi mereu. Și treptat, copilul s-a deschis, a început să se apropie de Zina, a ajutat cu frățiorul, toți au respirat ușurați. Sarcina lui Zina nu a fost nici ea ușoară, tot timpul se simțea rău, avea edeme, voia să doarmă. Iar când a aflat că va avea gemeni, a fost complet șocată. Eduard doar râdea. Uite ce se întâmplă. Acum nu mai avem 3, ci 4 copii. Trebuie să implicăm părinții. Singuri nu ne descurcăm. Îți amintești acel desen animat despre mama maimuță și copiii ei? Asta ne așteaptă. Zina și-a amintit acel desen animat și a râs mult, strângându-se la pieptul soțului. Lidia Pavlovna, destul de repede externată din spital, deși nu se simțea la fel ca înainte de atac, nu și-a pierdut deloc spiritul combativ și nu se gândea să o ierte pe cumnata ei malefică, pe care o considera vinovată de toate păcatele și rușinea prin care a trecut fiul ei. Nu, gândul că trebuie să o învețe minte pe această mândră nu-i dădea pace. Și, de asemenea, nu ar strica să-l pedepsească și pe nenorocitul care a îndrăznit să-l lovească pe fiul ei. La început a încercat să facă asta prin intermediul fiului, provocându-le la limită. Matvei. Ce? Așa o lași? Această fetiță desfrânată te-a acuzat de toate, a divorțat și s-a mărit imediat, iar acum are și burtă. E normal, după părerea ta? Se pare că și ea te-a înșelat, iar acest bou care trăiește cu ea, de mult timp se învârte în jurul ei. Mă face să tremur de tot asta. Ce nenorocire! Trebuie să o pedepsim. Ce taci? Dar Matvei doar a dat din mână. Poate că așa e. Și ce? Înseamnă că suntem amândoi la fel. E prea târziu să ne batem cu pumnii după bătaie. Ne-au despărțit, suntem străini acum. Las-o pe Zina să trăiască cum vrea. Eu am pe Cristina, mă iubește, și asta e tot ce contează. Dar Lidia Pavlovna s-a enervat și mai tare. Această iubită a ta e și mai rău. Nu vrea să știe de mine. Am vrut să vin la voi în vizită când nu erai acasă. Dar Cristina nu m-a lăsat nici măcar să intru.
A spus că trebuia să mă anunți. Ce nesimțire! Matvei a ripostat. În sfârșit! Măcar cineva a făcut-o. Mamă, adu-mi pe cine vrei. Oricum nu vei iubi pe niciuna dintre alegerile mele. Poate că nu e vorba de ele, ci de tine? Ajunge cu amestecatul în viața mea. M-am săturat de asta. Lasă-mă în pace, mamă, până la urmă. Această confruntare cu fiul a distrus-o pe Lidia Pavlovna și a decis să se răzbune pe Zina. Asta a devenit o obsesie pentru ea. Aflând că noul soț al Zinei are o camionetă, a decis să o ardă. Asta va fi o adevărată catastrofă pentru ei, să încerce să trăiască fără un ban în buzunar. De câteva ori, angajând un taxi, deoarece după boală se obosea repede și se sufoca, a mers la locul de parcare al camionetei lui Eduard. Apoi, târziu în noapte, cumpărând o canistră mică de benzină de la benzinărie, tot timpul uitându-se în jur, s-a strecurat la mașină, a stropit cauciucurile și cabina cu lichid, a aprins o brichetă. A izbucnit o flacără atât de mare, încât nu se aștepta, aerul cald i-a tăiat respirația. A început să tușească, fumul de la cauciucul și plasticul în flăcării intra în gât, devenise imposibil să respire. Căzând în genunchi, Lidia Pavlovna a vomitat, a căzut pe pământ și a pierdut cunoștința. Acolo a fost găsită, deja moartă, de pompieri. Matvei, după moartea mamei, a căzut în depresie, umbâlând ca un străin, totul îi scăpa din mâini. Îi era amar că la înmormântare aproape nimeni nu a venit, orașenii o judecau pe defunctă pentru faptele ei. Și o aminteau doar dintr-o parte proastă. Relația cu Cristina a început să se crape. Ea nu dorea să-l vadă pe iubitul ei cu o față posomorâtă și să asculte amintirile despre mama lui. Și acum Matvei aducea tot mai puțini bani. Deoarece nu se putea concentra pe proiectele curente, făcea totul pe jumătate. Scandalurile deveniseră norma, iar Cristina se gândea de 100 de ori că a făcut o greșeală legându-se de acest cavaler infantil. Euforia legată de relația secretă a trecut de mult, totul devenise plictisitor. Și fata a început să se uite în jur, căci în jur erau mulți bărbați mai înstăriți. Eduard, rămânând fără mașină și, prin urmare, fără muncă și bani, a căzut în depresie. Și, pentru a-și alina durerea sufletească, a început să bea. La început în secret, în garaj, ca nimeni să nu-l vadă, apoi fără să se ascundă. Asta chiar îi lua stresul, dar doar pentru o perioadă scurtă. Așa că doza a trebuit să fie crescută. Zina era foarte îngrijorată din cauza asta, îl certa pe soț. Eduard, înțelege, abia văd că pentru Alina stresul nu e o soluție. Nu mai îți agravezi starea. Înțeleg ce simți. Camioneta era creația ta și ne hrănea. Așa e. Dar pierderea ei nu e sfârșitul lumii. Așa că, dacă nu ești atent, te vei îmbăta complet. Și cui îi trebuie asta? Eu și Timur te rugăm insistent. Ia-ți viața în mâini, liniștește-te, nu totul în viață e pierdut. Nu-i așa, Timur? Suntem o familie și ne vom descurca. Nu trebuie să renunți. Ai promis că vei fi mereu lângă mine. Iar acum ce? Te-ai lăsat complet? Și Eduard s-a trezit, a făcut față situației, realizând că a intrat pe un drum periculos. Zina l-a ajutat activ prin metode de convingere, rugăminți și afecțiune. I-a preparat ceaiuri de mușețel și mentă cu miere. Treptat, starea lui s-a îmbunătățit, a început să se implice mai activ în treburile casnice. Și a început să se gândească cum să revină în profesie. A sunat la multe firme de transport. Și într-una dintre ele s-a dovedit că era un loc vacant pentru șofer, unul dintre angajați ieșise la pensie. De asemenea, firma cumpărase un nou camion de marfă Volvo. Eduard a fost invitat să lucreze pe el cu un termen de probă. Veniți, doar cu documentele, i-au spus. Eduard parcă a deschis o a doua suflare. Încântat de succes, a început să lucreze cu o energie dublată. Se bucura de noua camionetă, ca un copil de o jucărie nouă. Acea veche camionetă nu se putea compara cu aceasta nouă. Încă se simțea mirosul vopselei de fabrică și al tațeriei proaspete. După fiecare cursă, spăla cabina cu șampon și o lustruia până strălucea. Munca îi aducea lui Eduard atât plăcere, cât și venituri, iar acasă l-așteptau Zina și copiii. Eduard pleca în cursă, iar Zina rămânea acasă. Era, așa să spunem, spatele lui de încredere. Da, nu era ușor. 2 copii și ea însărcinată. Avea nevoie de îngrijire și supraveghere. Mulțumiri ambelor mame, care veneau mereu în ajutor. Fără sprijinul lor, Zina cu siguranță nu s-ar fi descurcat. Chiar și atunci când bunicii le luau pe Slavic și Timur pentru câteva ore la plimbare, era un mare ajutor.
Putea să facă curățenie acasă sau pur și simplu să se odihnească puțin. Eduard suna întotdeauna de pe drum, întreba ce e nou, cum sunt copiii. Zina aștepta cu nerăbdare aceste apeluri. Și când a sunat din nou, a auzit vocea emoționată a soției. Eduard, avem deja 4 copii. S-au născut gemene, 2 fetițe. Gândește-te cum să le numești. Eduard s-a bucurat și i-a spus Zinei că va fi acasă în ziua următoare, va aduce cadouri pentru ea și pentru toți cei 4 copii. Iar Matvei, după moartea mamei, parcă era urmărit de un destin rău. Nu doar că iubita l-a părăsit, dar, nenorocita, a reușit să-i scoată din cont toate economiile, lăsându-le, în esență, gol. Nu avea pe cine să învinovățească pentru dificultățile sale, el era vinovat de tot. Bărbatul s-a lăsat complet, părea că nu mai are niciun motiv să trăiască. A vândut apartamentul, a plecat de la muncă și a plecat departe, sperând să înceapă o viață de la zero, acolo unde nimic nu-i amintește de trecut. Nu înțelegea de ce Zina l-a schimbat pe el pe un șofer neîndemânatic? Ei bine, a fost necredincios, dar cine e fără păcat? Se zbate acum cu o mulțime de copii. Oare asta e fericirea? În familia lui Eduard, viața decurgea normal. Iată că fetițele au început să meargă la grădiniță, Slavic de asemenea, iar Timur la școală, grijile erau în continuare multe. Zina se obișnuise de mult cu ele, totul era deja organizat până la automatism. S-a întors la muncă, reușind să facă totul. Odată, pe terenul de joacă, o femeie a făcut semn cu degetul lui Slavic. Îi șoptea: Slavic, fiule, aproape aici. Eu sunt mama ta, Lena. Dar băiatul a aruncat o privire fugace la ea și a continuat să se joace în nisip. Știa că mama lui se numește Zina, iar acea mătușă nu semăna deloc cu ea. Apoi, străina a văzut cum Zina l-a luat pe micuț, cum a alergat spre ea din toate puterile, cum l-a îmbrățișat, cum, sufocându-se, s-a grăbit să-i povestească toate noutățile. Apoi, împreună cu alte 2 fetițe, au plecat. Lena plângea și a închis ochii, amintindu-și cum cu 3 ani în urmă a rămas însărcinată de un călător, cum a ascuns sarcina, cum nu dorea acel copil. Și a plecat departe, a născut departe de casă, chiar pe drum. Și a fugit din spital, fără să se uite la fiu. I se părea că un copil la 20 de ani e o povară. Era în joc o poziție bună, perspective. Numai că nu reușea să trăiască liniștit, conștiința o chinuia, îi apăreau frecvent vise cu nașterea și țipătul copilului și acea femeie cu bărbatul care au salvat-o. Și Lena a decis să-și găsească fiul. Să afle totul despre el. A mai trecut încă 2 ani. Și iată că l-a văzut. Și ce? În interiorul ei totul s-a răsturnat. Fiul nici măcar nu s-a uitat înapoi. El iubește pe mama lui care îl crește. Atunci care e sensul să se bage în familia lor și să încerce să conteste maternitatea ei? Cui va fi mai bine? Se vede cum Slavic își iubește mama, cum se apropie de ea. Lena și-a șters lacrimile și a șoptit: prea târziu, prea târziu. Fii fericit, fiule, și la revedere. A plecat, lacrimile îi acopereau ochii. Lena a înțeles că a făcut o greșeală fatală refuzându-le pe fiu, dar nimic nu se mai poate întoarce, din păcat. Zina și Eduard stăteau pe verandă și se bucurau de liniște. Se strângeau unul de altul, acoperiți cu o pătură. Erau momentele lor preferate, când copiii dormeau de mult în pătuțuri și puteau visa, aminti trecutul, gândi la viitor. Eduard își făcea planuri. Când copiii noștri vor crește, să plecăm împreună în vacanță cu mașina? Cred că tuturor le va plăcea. O călătorie. Aventuri. Vom alege un colț liniștit al naturii. Și ne vom odihni de toate. Zina a râs. Aha, îmi amintesc cum ne-am odihnit. Odată m-am urcat să mă plimb. Și am născut. Și mi-am găsit soțul. Cu adevărat o aventură. Glumesc, desigur. De fapt, nu regret nimic. Și dacă aș putea să întorc totul înapoi, aș proceda exact la fel. Îți mulțumesc, dragul meu, că ai intrat așa în viața mea. Acum sunt cea mai fericită soție și mamă. Te iubesc, Eduard. Bărbatul se topea de cuvintele acestea. Inima îi era caldă. Răspundea: cum aș fi putut să nu mă îndrăgostesc de o frumoasă atât de neînfricată? Tu și copiii sunteți fortăreața mea, sensul vieții mele. Și te iubesc. Zina, îți mulțumesc că ești